Sărbătoarea de argint a lui Matvei și Anastasia a căzut într-o miercuri. Restaurant, cadouri, flori, oaspeți. Se părea că voiau să adune doar cei mai apropiați, dar totuși s-au adunat aproape 30 de persoane. Anastasia se învârtea în fața oglinzii într-o rochie nouă și luxoasă, admirându-se. Nu, arăta totuși foarte bine. Peste 35 de ani și nu ai zice. Tânără, slabă, știe să se îmbrace cu gust și să se prezinte corect. Nu este o soție, ci o descoperire pentru un om de afaceri norocos și un soț iubitor. Nu contează că Matvei, cu eterna lui ocupare, a încetat să frecventeze sala de sport și piscina împreună cu ea. S-a îngrășat, s-a rotuneit, se mișcă și vorbește cu nonșalanță. Pentru ea, el este totuși drag, scump, iubit, unic. Oricine, indiferent de cum se comportă și cum arată, stă la acest loc de muncă cu rațele. Ea deja începea să uite când au ieșit ultima dată la cină într-un restaurant sau la o premieră la teatru. Soțul ei tot glumește. Banii sunt o treabă, iar timpul liber a dispărut de mult. Anastasia, când să mă plimb fără rost? Tu să te distrezi cu prietenele tale la bar. Arată-ți rochia în foaierul teatrului. Un om sătul nu va înțelege foamea altuia. Tu ești artist liber, iar eu sunt un bărbat supus unui program de muncă. El o sărută pe soție pe obraz, apoi o săruta cu bâlândețe pe buze și din nou dispărea. Între timp, ea continua să se ocupe de un nou proiect, iar în munca ei, Anastasia a combinat pasiunea pentru două lucruri, pictura și florile. Designul peisajului poate fi diferit. Lucrările Anastasiei pe hârtie și pe pământ au fost întotdeauna dedicate unui singur lucru, plantelor înflorite. Din acest motiv, ea lucra adesea în tandem cu prietena ei Lioca. Leocheiadia era obsedată de aspectul de piatră și lemn al frumuseții spațiului din casele de la țară. Anastasia le adăuga delicatețe. După participarea ei, diverse poduri, foișoare, fântâni, arcade deveneau grădini exotice. A reușit să combine substanțe care, la prima vedere, nu se potriveau deloc. Își alinta soțul cu apelative precum tăietorul meu de lemne, fierarul meu, cavalerul meu de oțel. Misterul acestor porecle este simplu. Se ocupa cu prelucrarea metalelor. În viziunea ei, el făcea dintr-o masă lichidă încinsă diverse forme brute, care ulterior deveneau materie primă pentru industria de mașini. Ea nu s-a aventurat niciodată în aceste domenii industriale. Tatăl ei a devenit metalurg la vremea lui, iar apoi, printr-un mod necunoscut, a ajuns să conducă o companie metalurgică. Și bine a făcut. De ce să-și bată capul cu toate acestea? Mama nu a rezistat și a divorțat de tatăl Anastasiei, plecând cu un nou soț la capătul lumii. Fiica a moștenit de la ea o atracție pentru impulsurile creative. Mama scria poezii, admira margaretele și bujorii. Iar aici era Uralul, stăpâna munților de cupru, minereu. Tehnicile și lirica nu se potrivesc. Trebuie să fugi, până nu apare un poet înălțat care să te cheme. Iar fata adolescentă cu un astfel de tată nu va dispărea, va crește un om. Teoretic, tatăl nu avea timp să se ocupe de educația copilului. Dar orice mamă bună i-ar fi putut da o lecție. O iubea fără limite, devotat, cu pasiune. Toate femeile erau deoparte, toate încercările de a-și forma o nouă familie au fost aruncate la gunoi. Existau doar două persoane dragi, el și Anastasia. Orice moment liber era doar pentru ea. Și-a pus inima și sufletul la picioarele ei, încă de când acest suflet fragil a venit pe lume. O îmbrăca, o spăla, se juca cu ea, se bucura de mirosul ei dulce. De aceea, soția lui a decis pe bună dreptate că cu tatăl, Anastasia va fi mai bine. El a crescut-o pe fiica lui, nu s-a rupt și nici nu a purtat ranchiună față de soția sa. Era fericit că ea și-a arătat adevărata esență nu la bătrânețe, când se testează principiul în bucurie și tristețe. A apărut mai devreme. A fost. A dispărut. Viața a mers mai departe. Anastasia a fost întotdeauna interesantă. Oare tatăl ei, un bărbat atât de remarcabil și atrăgător, nu se întâlnește cu nimeni? Dar nu a purtat niciodată astfel de discuții cu el, deși erau adevărați prieteni. Puteau vorbi despre orice, se încredereau unul în celălalt. Această temă îi se părea interzisă. Nu au existat semne exterioare că el ar avea o aventură undeva.
Dacă ar trebui să caracterizez viața Anastasiei înainte de căsătorie cu un singur cuvânt, cel mai potrivit ar fi fericită. Sătulă, interesantă, sufletească. Fata nu a simțit niciodată inferioritate din cauza faptului că a crescut într-o familie incompletă, fără o prietenă mai mare în casă. Tatăl ei era totul pentru ea, universul ei, îi îngăduia să se dedice pasiunii pentru pictură. Când a crescut, a cumpărat un teren de vară, unde fiica s-a experimentat cu gazonul, grădinile și florile. Să se bucure. Pentru o femeie, este o ocupație frumoasă și nu stupidă. Văzând că Anastasia nu intenționează să renunțe la pasiunea ei, tatăl ei a trimis-o să studieze la Institutul Național de Design. Înainte de asta, a așezat-o cu cei mai buni specialiști la computer, obligând-o să învețe să folosească programele speciale pentru dezvoltarea proiectelor de design. Această abilitate i-a fost de folos Anastasiei nu doar în studii, ci i-a adus și soțul. Și fără glume, așa a fost. La început, Anastasia abia se obișnuia cu capitala. Ea și tatăl ei nu îi închiriaseră încă un apartament, așa că a locuit o vreme în căminul institutului. Problemele cu computerul le rezolva în internet cafeuri la câteva străzi distanță de locul unde stătea. Se ducea, își lua cea mai mare cană de cappuccino, o farfurie cu biscuiți de ovăz și se adâncea în următoarea idee. Distribșea diferite tipuri de flori, încă neînsămânțate pe teritoriul obiectului convențional. În orașul studențesc erau mai multe cămine, inclusiv cel al Universității Politehnice. Publicul din restaurant era divers. Contingentul principal era tineretul. Așa s-au cunoscut viitorul designer, obsedat de picturi cu vegetație înfloritoare, și viitorul metalurg, pasionat de minereuri și aliaje. Fata a considerat întâlnirea cu un băiat care se ocupa de aceeași meserie ca tatăl ei o întâlnire destinică. Totul s-a desfășurat atât de repede. A devenit clar că amândoi privesc această relație cu seriozitate. În vacanțele de vară au mers în mica patrie a Anastasiei, unde tatăl ei a organizat o excursie la combinatul metalurgic pentru prietenul fiicei sale. Ochii tânărului străluceau atât de intens, încât nu mai existau îndoieli. A ales profesia lui nu pentru distracție și romantism. Îi plăcea. În timp ce oaspetele se spăla, tatăl și fiica au discutat puțin. Mi s-a părut că prietenul tău nu este un nimeni. Cu timpul, va deveni un profesionist competent în domeniul nostru, a spus bărbatul. Tatăl, de asemenea, se raporta la mine cu aceeași seriozitate ca și la viitorul nostru comun. Sunt însărcinată. Ultimele 2 luni am locuit cu Matvei în apartamentul meu. El nu știe încă această veste. Era important pentru mine să știu ce-mi spui tu. Ce să spun, fiică? Nu aș dori ca nepoțelul meu să crească într-o familie incompletă, așa cum ai crescut tu. Nu trebuie să amân discuția cu Matvei. Faptul că aveți doar 19 ani nu este rău. Veți fi foarte tineri când copilul vostru va începe să meargă. Vei avea timp să fii alături de el și să trăiești când va crește. Acum, voi avea grijă de voi atât material, cât și spiritual. Voi susține toate inițiativele voastre. La Moscova, pentru ca amândoi să puteți continua studiile, voi angaja ajutoare acasă. O bonă pentru copil și o menajeră. Numai să nu faceți prostii. Nu vă gândiți să amânați nașterea copilului pentru viitor. Este riscant atât pentru sănătatea ta, cât și pentru relația voastră, care va deveni o încercare prea serioasă. Matvei era în al 7-lea cer de fericire când a aflat că iubita lui este însărcinată. Destinele și poveștile de dragoste ale oamenilor sunt diferite. Între Anastasia și Matvei totul a fost de la început atât de lin, confortabil, sufletesc, încât ar putea fi inclus în antologiile idilelor familiale. Totul s-a așezat perfect în viața lor. Au fost împreună deja 25 de ani. Iar ei au doar 45 de ani. Au reușit totul. Au pășit umăr la umăr o viață atât de diferită, colorată, dar foarte fericită. Au crescut 2 fii până la o vârstă aproape respectabilă. Despre astfel de cupluri familiale, oamenii spun de obicei că sunt 2 jumătăți ale unui întreg. Când oaspeții vor ridica paharele la nunta de argint în cinstea familiei lor, nu vor minți cu sufletul când îi vor lăuda. Anastasia s-a mai uitat puțin în oglindă. S-a zâmbit. Arată bine, fără îndoială. Și Matvei este exact ce trebuie. S-a întristat. Ce păcat că tatăl ei nu a trăit până la această dată solemnă. S-ar fi bucurat pentru ei,
pentru Matvei și pentru feii lor. Aceștia, de altfel, nu se grăbesc să se căsătorească. Tot aduc argumente în apărarea lor. Mamă, tată, nu ne-am întâlnit încă jumătatea. Ca să fie totul atât de perfect, fără capcane, ca la voi. Numai să nu începeți să murmurați că așa nu veți aștepta nepoți. Fiecare lucru la timpul său. Sunteți încă atât de tineri. După terminarea studiilor, Matvei și Anastasia nu au rămas la Moscova. De ce le-ar trebui viața din capitală cu agitația ei eternă? Tatăl tinerei femei a fost fericit să aibă un ajutor profesionist în companie. Câțiva ani a observat cum Matvei se descurcă cu sarcinile, iar apoi l-a numit imediat ca adjunct. A construit o casă pentru ginere, fiica sa și acum pentru cei doi fii ai lor. Băieții erau de vârste apropiate. Părinții lor au decis că, dacă cerul le trimite un al doilea copil la o vârstă atât de tânără, așa trebuie să fie. Tatăl Anastasiei a început să se îmbolnăvească nu cu mult timp în urmă, dar brusc și grav. Investigațiile au relevat diabet zaharat. Asta înseamnă un alt regim, chiar și un alt ritm de viață. Nici o indulgență cu dulciuri și produse grase. Dietă, control constant al nivelului de zahăr din sânge. Anastasia nu își putea crede ochilor și urechilor. Tatăl ei, un om rațional, educat, în comunicarea cu medicii se transforma într-un băiat încăpățânat. Niciuna autoritate, nicio disciplină, nicio ascultare, nicio injecție la timp. Ce vrea, aceea face, de parcă boala i-ar fi luat rațiunea. Parcă în semn de pedeapsă pentru toate aceste proteste, boala s-a prins de el cu o strângere moartă. După câteva trucuri cu insulină, pe care tatăl nu și le-a administrat la timp din neglijență, a intrat în comă diabetică. Era singur acasă. Până când Anastasia a alergat să afle de ce nu răspunde la apeluri, timpul a fost pierdut. Șeful companiei metalurgice nu a fost salvat nici de bani, nici de legăturile lui Matvei în cercurile medicale, nici de alergătura Anastasiei în jurul doctorilor. Funcțiile vitale ale organismului nu au putut fi restabilite. În momentul în care tatăl a plecat, femeii s-a părut că viața ei s-a încheiat. Dar alături era Matvei, speranța ei, sprijinul ei, zidul ei de piatră. A supraviețuit, a învățat din nou să zâmbească și să se bucure de viață. Acum stăteau cu râzătoarea Leocheiadia în toaleta restaurantului. Spuneau vorbe despre cunoscuți comunii care veniseră la aniversarea de argint a nunții. Lioca glumea. Anastasia, toți din jur sunt oameni ca oamenii, doar noi suntem atât de frumoase. În această rochie ești pur și simplu superbă. Culoarea turcoază îți vine uimitor de bine cu ochii tăi căprui. Cine ar fi putut crede că această combinație de două nuanțe este posibilă? Iar această doamnă Veronica cu costumul roz s-a cam grăbit. E o femeie grozavă, nu-i vorbă, dar în această ținută seamănă cu o purcelușă bine spălată. Cele două femei și-au pudrat nasurile, dar Lioca tot nu ieșea din încăpere. Apoi, brusc, i-a pus Anastasiei o întrebare directă. Anastasia, dar chiar aveți totul bine între voi? Anastasia s-a întors brusc. De ce întregi? Știa prea bine cine este Lioca. Nu ar fi pus astfel de întrebări prietenei în ziua aceea, fără motiv. Da, am fost martoră la o scenă ciudată dintr-o piesă de teatru neînțeleasă. Banchetul dura deja de câteva ore, iar acum se anunțase prima mare pauză. Al tău a sărit într-o parte, în nișa de lângă, în timp ce toți cei care se îndepărtau de masă. Geanta mea stă acolo pe pervaz. Am căutat rujul în ea. Am auzit involuntar o frază. Iubirea mea, nu mai fi capricioasă. Astăzi nu pot fi cu tine. Știi de ce? În acel moment, privirea lui a căzut pe mine. S-a oprit la jumătate de cuvânt și a terminat deja într-un ton de afaceri. Toate problemele legate de documente le vom rezolva mâine. Trebuie să plec. Lioca a tăcut o secundă, apoi a adăugat. Cumva, în ansamblu, acest dialog ciudat miroase foarte mult a poveste de dragoste pe partea Anastasiei. Sau sunt eu încă milă cu două cocoașe? A râs de situație, dar era evident că această discuție cu Anastasia i-a fost greu. La final, a adăugat. Totuși, suntem aici sub influența vaporilor de vin. Uită-te la soțul Anastasiei. Poate că povestea mea este doar rodul imaginației mele bolnave, a unei femei care nu mai crede în dragostea mare și luminoasă. După 3 divorțuri, am încetat să mai fiu optimistă în acest domeniu al relațiilor umane.
Discuția cu Lioca nu a fost în zadar pentru Anastasia. S-a alarmat. A devenit vigilentă, cu un auz și o vedere ascuțite. În trecut, ea și Matvei s-au încrezut întotdeauna unul în celălalt fără intare. S-au respectat limitele spațiului personal al partenerului. Nu le-a venit niciodată în minte să caute în telefonul celuilalt, să se uite pe computerul personal sau chiar în torpedoul mașinii. Era un tabu despre care nu au discutat niciodată. Această regulă s-a format de la sine și a fost respectată. Tot felul de gânduri îi veneau în mintea Anastasiei. Lioca era puțin băută. I s-a părut totul. Matvei nu a folosit cuvântul iubirea mea. Prietenei i s-a părut. El nu folosea niciodată acasă toate aceste porecle diminutive și drăgălașe, cum ar fi Bubulina, Draga, Puiul. O numea cu drag Anastasia mea. Nu că amândoi erau împotriva apelativelor amuzante sau a iepurașilor drăgălași, dar pur și simplu nu s-a așezat între ei de la bun început. Acasă, Matvei se comporta ireproșabil. Dacă doar juca rolul soțului exemplar, iar în realitate nu era așa, ar fi primit cu siguranță o statuetă de la unchiul Oscar de la Academia de Film de la Hollywood. După petrecerea zgomotoasă de aniversare a căsătoriei lor, s-a întors complet la muncă. Se întorcea acasă noaptea, dar acest program era deja de 10 ani. Nu putea să stea atât de mult timp pe lângă altcineva și să o păcălească pe ea. Cu siguranță s-ar fi prins de ceva. Și aici totul era la fel, nu era nimic de contestat. Foarte bine știa cum se vor comporta reprezentanții florei după plantare, dar despre faptul că semințele îndoielii cresc activ, Anastasia nu bănuia până acum. Un vierme din interiorul ei se zbătea în gânduri întunecate zi și noapte. Se lupta cu sine, își punea răbdarea la încercare. Mă voi decide să caut în telefonul soțului, sau mai bine să nu deschid această cutie a Pandorei. A tăcut puțin, nu voia să răspundă la întrebările ei. După câteva zile, când contradicțiile i-au sfâșiat sufletul în bucăți, femeia nu a mai putut suporta această tortură. Târziu în noapte, când Matvei adormise profund, Anastasia a scos telefonul de sub perna lui și s-a închis în baie cu el. Fie ce fi, chiar dacă se va trezi, ce va fi, va fi. Lista de contacte din telefonul lui Matvei era extinsă. Anastasia o răsfoia, se uita la nume și fețele de pe avataruri. Aproape toți acești oameni erau cunoscuți, cel puțin superficial. Niciun contact suspect. Poate doar inițialele cuiva Levene în loc de o fotografie în fereastra mică a unei orhidee. Anastasia era un specialist de înaltă clasă în domeniul ei. Nu ar fi confundat niciodată această floare cu altceva. A apăsat pe butonul de apel instinctiv. Acum, nici o duzină de bărbați sănătoși nu ar fi putut opri impulsul degetelor ei dornice. Nervii erau la limită. Rezerva de răbdare în războiul cu necunoscutul s-a terminat. La apelul de la 3 dimineața a răspuns o voce tânără, foarte feminină. Pisicuță, ți-e dor de mine? Eu încă nu dorm. Îți dai seama? Mă uit la un serial de dragoste. Dar ce face bătrânica ta? Nu e acasă acum și ai decis să-mi suni? Anastasia a căzut pe gresia rece a băii. Această lovitură a fost sub centură. Bătrânica, asta trebuie să înțeleagă că este ea, iar pisicuța, soțul ei Matvei. Nu observase nimic în jur, iar barca familială, se pare, deja dăduse o fisură profundă. Pe de o parte, această fisură era unsă cu naivitatea ei că lumea este organizată nobil. Pe de altă parte, cu încrederea în cea mai apropiată persoană. A privit în jurul ei, în camera spațioasă. În fața ochilor îi dansau puncte negre. Cu un minut înainte, universul ei de încredere s-a prăbușit. Bine că au cumpărat apartamente separate pentru fii. Nu trebuie să mai păstreze fața umedă de lacrimi, încercând să spele urmele amărăciunii trădării. Nimic nu va mai fi ca înainte. Nu mai există familia ideală, care tocmai a sărbătorit aniversarea de argint a căsătoriei. Ce durere! Ce insuportabil! Anastasia s-a îndreptat spre dormitor, unde alesul ei, omul ei iubit, dormea în continuare liniștit, fără să știe că viața lui tocmai a intrat într-o curbă periculoasă. Soția lui era acea persoană care, iubind din toată inima, nu va ierta niciodată o trădare. Câte îndrăgostiți au încercat să se apropie de ea în acești 25 de ani de căsătorie. A respins toate aceste încercări cu fermitate, explicând ironic:
Știți că sunt căsătorită cu cel mai minunat bărbat din lume. Oare v-a trecut prin cap că l-aș schimba pe el cu cineva dintre voi? Este o utopie. S-a așezat cu greu în pat lângă soț. Răutatea era nesfârșită. Rana sângera prea mult. Acum el era dezgustător. În minte o mâncau gânduri. Interesant. A cui idee a fost să-mi dea porecla bătrânica? A încercat Matvei sau iubita lui? Ah, nu contează. Nu se știe câți ani are această posesoare a unei voci atât de melodioase. Nu l-a găsit pe acest evident tânăr în grădinița de copii. Anastasia și-a amintit cum, la ziua de naștere a lui Lioca, aceasta l-a prezentat pe Matvei cu iubitul ei tânăr. Cât de mult s-a plâns soțul ei pe drumul spre casă. Nu, Anastasia, te rog, explică-mi. O mare diferență de vârstă între un bărbat și o femeie este o catastrofă. Ce să discuți? Cum să petreci timpul împreună? Anastasia a încercat mult timp să-l calmeze pe soțul ei agitat, asigurându-le că Lioca se va descurca singură cu bărbații ei. Dar el tot repeta că nu ar intra niciodată într-o relație cu o femeie mult mai în vârstă sau mult mai tânără decât el. Toate asigurările lui s-au dovedit a fi false. O axiomă adevărată pe care a întâlnit-o într-un film: niciodată să nu spui niciodată. De unde putem ști cum ne vom comporta într-o situație sau alta? De ce să facem jurăminte dinainte? Zăpăceală, fragmente de gânduri și amintiri. Anastasia avea impresia că începe să-și piardă mințile din cauza acestui val nebun de reflecții interioare. S-a îndepărtat și mai mult de Matvei. Deși îi plăcea să se trezească în brațele lui, se certa. Ursuleț, o să mă strici în mijlocul nopții cu labele tale? Se pare că merg la piețele mele celebre. Uite, Matveica, în curând nu vei mai putea trece pe ușa. Iar el zâmbea satisfăcut înapoi, iar apoi o trăgea din nou spre el, își înfunda nasul în umărul ei și răcnea. Cum îmi place mirosul șamponului tău din plante, protectoarea florii. Sau îi pui ceva în el, ca să fiu mereu fermecat de tine. Această scenă între ei s-a întâmplat recent. Dimineața, în miercurea aniversării de argint. Se pare că pisicuța ei jucăuș a mințit. Voia să rămână în ignoranță fericită? De ce? Ce scopuri urmărește? Anastasia nu avea răspunsuri la aceste întrebări. Veronica s-a încruntat. A pus telefonul pe canapea. S-a întins. Ce sunt aceste apeluri nocturne de la Matvei? Poate că soția lui s-a trezit brusc și i-a împiedicat să vorbească? În trecut, el nu o deranja niciodată la o oră atât de târzie. Se pare că chiar i era dor. Pregătind un sandwich cu cârnați, tânăra femeie s-a întors la televizor. Iubitul ei o certa adesea că duce o viață dezordonată. Iubește să doarmă mult ziua, iar noaptea este trează. Ea își răsucea ochii, argumentând din nou cu educatorul neînțelegător. Eu nu lucrez. Coti, tu m-ai forțat să demisionez, spunând că rolul meu principal acum este să fiu prietena ta, femeia iubită. Celelalte griji le iei tu asupra ta? Și ce fel de funcție este aceasta? Comandant junior peste îngrijitorii mai în vârstă. Acest birou mizerabil de servicii comunale, acești bătrâni cârcotași, care vin mereu să afle de ce au primit o factură atât de mare pentru serviciile comunale. Salariul este de nimic, certuri și scandaluri toată ziua. Sunt atât de fericită că cavalerul meu mi-a eliberat inima de acest coșmar. Ea știa să-l convingă pe Matvei de orice. Era minunată, frumoasă, tânără și proaspătă. Niciodată nu era într-o stare proastă. Izvorăște idei despre cum să transforme întâlnirea lor următoare într-o experiență uimitoare. O femeie este o sărbătoare. El murea de pasiune lângă ea. Era gata să facă orice. Mai ales când ea începea să-l privească cu un os curios și apoi își dădea verdictul. Doamne, cât de frumos ești! Poate cineva să spună că ai deja 45 de ani? Nu ți-aș da mai mult de 30. Ești foarte tânăr, dragul meu. Este pur și simplu un miracol. Suntem împreună de 2 ani, iar tu devii din ce în ce mai frumos în fiecare zi. Și acest premiu mi-a revenit mie. Te ador, pisicuță. Vino mai repede la mine, mie atât de dor. Matvei nu mergea spre ea, ci zbura. Nu-i păsa că era mai în vârstă decât această fetiță cu 25 de ani. Nu poate să-l înșele atât de abil de atât de mult timp. Era cu adevărat îndrăgostită, iar sentimentele ei se intensificau cu fiecare întâlnire. El,
care a condus un colectiv uriaș timp de câteva zeci de ani, ar trebui să se priceapă la oameni, nu? S-au cunoscut întâmplător în autobuz. Bărbatul uitase când a fost ultima dată când a folosit transportul public. Și acum, iată, a venit vremea să schimbe anvelopele de iarnă cu cele de vară. Băieții de la serviciul auto au spus ceva, au îndoit, au strâns capul instrumentelor importante. Mecanicii și meșteșugarii i-au sfătuit să nu se mai încurce cu taxiurile. Până la stația de autobuz erau doar 10 metri. Și autobuzul se oprea chiar la bifurcația de lângă casa lor de la țară. O plimbare de câteva minute prin frigul de primăvară. Niciun inconvenient. O plăcere pură. Mai târziu, Matvei se gândea adesea că în ziua întâlnirilor cu Veronica, stelele s-au aranjat magic pe cer, contribuind la acest lucru. Era un semn că Veronica era femeia lui. Nu-i plăcea să se gândească că înainte era convins că Anastasia era jumătatea lui. S-a înșelat. Întreaga viață cu soția părea acum o repetiție înainte de adevărata dragoste a vieții lui. Veronica, în autobuz, zâmbind cu indulgență, a cedat locul unei bătrâne foarte în vârstă, s-a retras în spatele autobuzului, unde, cu portofelul său de afaceri în mâna dreaptă, se afla Matvei. Fata nu era proastă în chestiuni de viață. A înțeles imediat că acest unchi îmbrăcat scump se simțea în autobuz ca o pasăre albă într-o turmă de rude negre. Când o pereche a eliberat 2 locuri pe scaunele din spate, a decis să-l ajute pe gentleman să se adapteze în mediul neobișnuit, invitându-le să ocupe un loc lângă ea. Pe baza acestui lucru, au început să converseze. Era o distanță considerabilă până la destinație pentru amândoi. Tânăra ajutoare, care îi oferea ajutor străinului, l-a cucerit cu doar câteva fraze. Mi se pare că nu te simți foarte confortabil în acest autobuz. Fața ta arată că meriți doar un loc confortabil într-o mașină de lux. Și ce altceva scrie pe fața mea, domnișoară tânără? A râs Matvei la complimentul ei. Nu este o diferență atât de mare între noi, a replicat fata. Ai cam 30 de ani, iar eu am împlinit de curând 18. Aproape că putem fi considerați oameni din aceeași generație. Matvei nu părea deloc un idiot. Dar această minciună brodată cu fir alb i-a lovit inima de bărbat. Afară, pe geamurile autobuzului, se lăsaseră deja întunericul. Când vecina lui de pe scaunul din spate s-a pregătit să coboare, el s-a oferit să o conducă până la cămin. Veronica învăța la centrul de formare tainele muncii în domeniul serviciilor comunale. Bărbatul nu mersese niciodată la stânga de la soția sa. Dar acum, ca un demon, s-a sălășluit în el. Totul era nou, neexplorat. Veronica îl împletea pe el, iar el se simțea bine. Fata era deja isteață, experimentată. Nu era la prima întâlnire cu tinerii. Și acum, un bărbat adult, gata să se învârtă în jurul ei ca un câine loial și bine dresat. O mașină luxoasă, haine elegante, parfum delicios, accesorii scumpe. După o lună, el a închiriat pentru Veronica un apartament frumos într-un bloc nou la marginea orașului. Ea a refuzat mașina. Era prea leneșă să învețe regulile de circulație și să obțină permisul de conducere. Matvei venea des la prințesa lui. La fiecare 2 zile. Tot restul timpului, ea își petrecea timpul liber. Se uita la seriale la televizor, se plimba pe canalele muzicale, mergea la mare cu prietena ei. Matvei nu a decis să plece cu iubita sa în Turcia sau Grecia. Ce era interesant? Tânăra nu iubea foarte mult societatea mondenă. Așa că faptul că nu ieșeau împreună la restaurante, nu mergeau în vacanță și nu erau văzuți în public, nu o deranja deloc. Ea aparținea tipului de femei care, cu ani, se transformă în gospodine. Totul era confortabil și plin, nu aveau nevoie de mai mult progres și dezvoltare. Așa cum spunea motanul din desenele animate despre papagalul Kesha, ne hrănesc bine și fără asta. Așa că aproape 2 ani, Veronica a trăit ca la Hristos, fiind mulțumită de tot. Dar, ca în viață, întotdeauna apare ceva. Așa s-a întâmplat și de data aceasta. Mama ei a venit în vizită, iar fiica a început să o certifice în toate felurile. Acasă la tine, desigur, este plin, dar asta nu este suficient. Trebuie să obții de la acest milionar statutul principal de soție legală. Spui că sunt căsătoriți de aproape 25 de ani și au și fii. Poate că ar trebui să te concentrezi pe un tânăr? De ce ai nevoie de acest iubitor? Tată! Mama! Ce spui?
Matvei este atât de drăguț și atât de ascultător. Îmi îndeplinește toate dorințele. Chiar și pentru voi economisesc niște bani pentru a vă trimite ajutor. Feii lui sunt încă pui neîmpliniți. M-au plăcut întotdeauna bărbații de vârstă mai solidă. Mama a râs. Spune-mi că îl iubești fără măsură. Veronica s-a gândit o clipă. Nu-l iubesc, dar nici nu-mi este antipatic. Aș putea trăi mult timp cu el și nu aș avea probleme. Auziți, mama, a concluzionat imediat mama ei. Așa că ocupă-te de treabă. Desparte-le de soția lui pentru totdeauna. Vrei să-ți bagi mânuța în hrana lui de familie. Așa că acționează. Veronica, dacă vrei să fii complet cinstită, se rușina puțin de mama ei cu valorile și obiceiurile ei de la țară, care nu a fost recunoscută ca regina Floarea Soarelui, care îi învăța pe toți viața în mediul rural. Când venea la fiica ei în oraș, nu-și schimba obiceiurile. Dar uneori merita să o asculte. De la ea, Veronica a primit aproape fără experiență personală abilități de bun simț, care o ajutau adesea în viața de zi cu zi, până când nu au fost observate greșeli în strategia și tactica ei de implementare. După ce și-a condus mama acasă, Veronica s-a gândit serios pentru prima dată. Mama avea dreptate. Iubitul ei nu o neglijează în ajutoare materiale, este un fapt. Că nu este mereu în preajmă, de fapt, îi place. Nu se știe cum s-ar fi înțeles împreună. Dar anii trec. Acum are doar 20 de ani și totul pare ușor. Dar peste 5 ani, fără un frumos timbru în pașaport, nu va mai fi atât de distractiv. Din nou, Veronica iubește foarte mult copiii. Își vede viitorul neapărat în compania a 2 băieți simpatici, care vor alerga în jurul ei și o vor privi ca pe o divinitate. O familie fără copii îi se părea incompletă. Iar timpul lui Matvei trece. El trebuie să-și crească și copiii. Așa că, indiferent de cum ar fi, a venit vremea să schimbe raportul de forțe. Copiii lui Matvei nu contează deocamdată. Trebuie să-l prindă pe iubitul ei în plasă, să schimbe undița cu cârligul de dragoste pe o plasă oficială de încredere. A început deja discuțiile cu bărbatul pe această temă a doua zi. Reacția lui i-a șocat-o. A fost de acord fără intare să plece de la soție, să obțină de la ea jumătate din bunurile comune. A asigurat-o că asta va fi suficient pentru o viață fără griji cu păsărica lui, iubita lui, fetița lui. Veronica, supărată, și-a făcut buzele ca un copil, a început să se plângă că ar putea să se gândească la ceva ingenios pentru ea, astfel încât venitul lor după divorț să fie considerabil. De ce a muncit el atât de mulți ani pentru soția lui și compania tatălui ei? Veronica i-a sugerat bărbatului că ar putea să se gândească la ce ar mai putea face pentru a-și încălzi mâinile aici. În acea zi, Matvei s-a întors acasă într-o oarecare confuzie. El nu se îndoia deloc că Veronica era femeia vieții lui, premiul lui și norocul lui de bărbat. Dar el nu a mai pus nimic în buzunar în afacerea de familie, nu a mușcat din bucăți substanțiale din afacerea profitabilă de metalurgie. A petrecut noaptea la laptop. A încercat să inventeze scheme, să fure fonduri ale companiei pentru binele său. Până dimineața, a fost inventată o schemă relativ curată de extragere a fondurilor companiei. Directorul executiv al companiei era gata să o aplice pentru a obține fericirea pentru iubita lui. Timpul a trecut. Dimineața, după o noapte aproape nedormită într-un pat cu Matvei, Anastasia a decis să nu se grăbească. Ea va urmări soțul după muncă, va afla unde locuiește iubita lui, îi va observa de la distanță, iar apoi va începe o discuție cu soțul. Dimineața a trecut ca un clondir. Matvei a salutat somnoros. A apucat telefonul și a dispărut cu el în baie. În trecut, un astfel de comportament nu ar fi atras atenția ei. Acum, în toate acțiunile lui, îi părea că există un dublu sens. Planurile ei de a amâna discuțiile cu soțul pentru altă dată au eșuat. Matvei a apărut în dormitorul lor la câteva minute după aceea. Era furios. Anastasia, nu am înțeles ceva. Ai luat telefonul meu noaptea și l-ai studiat? Nu avea puterea morală de a intra într-un conflict inevitabil. Dar știa să suporte. Da, am luat. Mai mult, am sunat de pe el la unul dintre numere. În lista de contacte este notat ca LVN. Nu te deranjezi să decodezi această abreviere. Aproape că nu se certau niciodată. Trăiau extern, suflet în suflet. Acum amândoi erau confuzii. Amândoi căutau cuvinte. Apoi Matvei a decis. Anastasia,
Cândva trebuia să se întâmple asta. Nu poți ascunde un lucru în sac. Am iubit o altă femeie. Nimeni dintre noi nu este vinovat. Așa s-a întâmplat și nu pot face nimic în privința asta. Pasiunea mea pentru ea este mai puternică decât mine. Este mai fierbinte decât tot ce am avut noi. Crede-mă, nu am vrut să te fac să suferi. Femeia a tăcut. Ce să răspundă? Să se certe? Să strige? Să se roage? Să rămână cu ea și să o părăsească pe cealaltă? O aberație! Nu știa ce să-i spună înapoi. În interior era un gol, ca și cum i-ar fi fost smulsă și călcat în picioare sufletul în fața mulțimii. Ieri ascultau toasturi frumoase în cinstea lor, iar astăzi bătrânica și pisicuța se aflau pe maluri diferite ale râului numit Viață. Anastasia a tușit. Dintr-o dată, a vrut să pune exact această întrebare. De ce prietena ta mă numește bătrână? Este de la tine sau este fantezia ei personală? Asta era puțin ironie. Între noi există o diferență considerabilă de vârstă, dar asta nu împiedică iubirea adevărată. Anastasia a ridicat sprâncenele cu uimire. Wow! Soțul ei împărtășea în mod obișnuit cu ea noutățile și îngrijorările sale. Aceasta a fost o notă de adio în recuiemul despre moartea familiei lor. Răbdarea ei s-a terminat. În interior, un vulcan fierbea. O supărare matură și neînțelegere. Așa ceva nu putea să-i se întâmple. Oricine altcineva, dar nu ei cu Matvei. S-a gândit că chiar și o mulțime de cadouri frumos împachetate, care stăteau pe masa din sufragerie, nu fuseseră desfăcute. Cutii de argint, panglici strălucitoare, vase cu florile ei preferate în toată casa. Cum să îmbini toate aceste daruri cu amărăciunea? Cum să trăiești mai departe? Cum să existi fără el, bărbatul ei iubit? Anastasia a încercat să-și cerceteze inima cu durerea, să stabilească o nouă realitate în ea. Ce simte acum pentru Matvei? Nu a putut să-și răspundă la această întrebare. Ceea ce se întâmpla părea un coșmar teribil. Acum se va trezi și totul se va termina. Se gândea că în acest moment, după ce Matvei a plecat la muncă, ea va îmbrăca pijama de noapte, se va acoperi cu pătură și va dormi această noapte nedormită. Dar a sunat soneria de la poartă. Pe ecran a apărut o fată cu un chip puternic machiat. La întrebarea ce-i trebuie, Boico a răspuns că o cheamă Veronica și trebuie să vorbească cu ea. Așa ceva nu se aștepta de la iubita soțului ei. A apăsat butonul dispozitivului automat. Fata cu aspect de model a sărit în luptă de la început. Matiușa mi-a spus totul. V-ați explicat. Nu mai trebuie să ascundeți nimic. Și de ce mă privești așa? Da, se întâmplă. Bărbații pleacă de la soții la femeile iubite. Totul este faiersk. În mintea Anastasiei au apărut imediat cuvintele. Cel care a trădat odată, va trăda din nou. Dar cu voce tare a spus cu totul altceva. Și cu ce este obligată soția bătrână la vizita ta? Vrei să-mi spui ceva sau ai apărut pentru a dansa pe cărbunii rămași de la focul nostru familial? Veronica s-a așezat fără invitație în fotoliu și a aruncat piciorul peste picior, s-a uitat în jur, apoi a declarat în cele din urmă. Sper că înțelegi că este vorba despre divorț? Feii tăi sunt deja mari. Nu vor exista obstacole speciale. Ne vom ocupa și de moștenirea tatălui tău și de bunurile voastre comune. Matvei îți va prezenta mai târziu toate condițiile noastre. Anastasia nu-și credea urechilor. O fetiță, o puștoaică, o profitoare se pregătea să-i dicteze condițiile divorțului de Matvei? Nu se va întâmpla niciodată. Vrea să obțină un bărbat bogat și de succes, să fie așa. Dar mai întâi, soția lui va pune punctele pe i. A scos-o pe invitată pe ușă aproape de ureche. Avea un aspect atât de hotărât, încât Veronica și-a răcit brusc avântul. S-a îndreptat obedient pe tocurile ei înalte spre ieșire. A avut puterea doar să se întoarcă și să declare triumfător. Nu mă despart, ne vom mai vedea. Anastasia a depus cererea de divorț în aceeași zi. Feii erau de mult majori, prezența lor nu va ridica întrebări, dar cu bunurile s-a dovedit a fi mult mai complicat. A avut atât de multă încredere în Matvei, încât niciodată nu a citit documentele pe care el sau tatăl său îi le aduceau pentru semnătură. De fapt, nu generau capcane. Tot ce era cumpărat și acumulat era pur și simplu înregistrat pe numele ei și pe numele capului familiei.
Se consideră că așa este normal și corect. Văzând toată această situație, femeia s-a apucat de cap. Nu fusese niciodată o persoană neglijentă. Dar totul mergea cumva, se aduna, creștea. Ei bine, să continue așa. Nu se adâncea în detalii. În acte erau atât de multe, încât Anastasia a realizat curând că va trebui să ceară ajutorul unui vechi prieten al tatălui său, care a fost avocatul său toată viața și un tovarăș devotat. Victor Grigorievici a întâmpinat-o pe Anastasia ca și cum ar fi știut dinainte că va veni la el pentru ajutor în divorț. Ce, draga mea, ai decis să te desparți de Matvei? Așa este. Cât de mult nu te-ai întâlni, secretul devine întotdeauna evident. Am prezis, Costic, dragul meu prieten, că nu vei rămâne mult timp în ignoranță cu privire la infidelitatea soțului. Anastasia s-a uitat cu uimire la bărbatul cu părul alb și cu o sclipire în ochi. Întrebarea i-a ieșit singură de pe buze. Tatăl știa că Matvei are o iubită? Victor Grigorievici a închis ochii. La început, a avut doar suspiciuni. Soțul tău a început să dispară în direcții necunoscute în loc să meargă la muncă. Costia a încredințat serviciul de securitate să afle totul. În ziua în care a dispărut, a primit raportul de investigație cu fotografii. A reușit să mi-l transmită. Mi-a dat câteva sarcini care să-ți asigure viitorul. Și s-a agitat atât de mult în legătură cu toate acestea, încât s-a simțit rău în biroul meu. S-a grăbit să se întoarcă acasă să se odihnească. L-am condus până la mașină. Era palid. Tot fața era acoperită de transpirație, iar ziua era destul de răcoroasă. Nu am avut grijă de el, Anastasia. Ar fi trebuit să merg cu el. Dar aveam o altă întâlnire programată. Dar toate sarcinile lui le-am îndeplinit cu onestitate. Acum îți voi arăta toate documentele. Anastasia s-a așezat obosită. După câteva minute, avocatul a desfăcut în fața ei câteva dosare. A deschis primul dintre ele și a rămas fără cuvinte. În el se afla un document numit testament cu condiție. Femeia a început să-l studieze cu atenție. În acte nu era nimic legat de bunurile pe care le-a obținut și folosit după moartea tatălui Anastasiei. Era vorba despre alte lucruri. Pe numele ei erau înregistrate donații pentru proprietăți în Emiratele Arabe Unite, o căsuță în Elveția, 2 apartamente în Moscova, o vilă pe litoralul Mării Negre. Femeia a citit din nou clauza care stipula că acest testament trebuie anunțat doar în cazul în care fiica sa decide să ceară divorțul. Dacă nu apare un astfel de precedent, toate bunurile menționate vor fi transmise celor 2 nepoți în părți egale, dar doar după ce aceștia își vor încheia căsătorii oficiale. Clauza că toate acestea vor fi achiziționate la cererea avocatului său era, de asemenea, prezentă. Cât de complicat este totul! A exprimat ea opinia. De ce a făcut tata toate acestea? Nu este complicat, ci înțelept, a spus Victor Grigorievici. Tu nu ai putut să te saturi de soțul tău. Uniunea voastră părea atât de puternică, încât chiar și sugestiile despre mici crăpături erau fantastice. Aveți o casă mare, solidă. În garaj sunt mașini. Vila este plină de florile tale, dacă vrei aer curat. Băieții au de asemenea un set complet de tot, apartamente, mașini, bani în conturi. Costia ți-a spus întotdeauna că nu poate înțelege cum o astfel de persoană fără gris. Te plimbi în jurul grădinilor tale ca un fluture fără gris. O astfel de persoană ca tine, a o învârti în jurul degetului, este floare la ureche. Numai că nimeni nu poate înțelege că toate comorile lumii îți sunt cu adevărat indiferente. Ai un acoperiș și o masă, oameni dragi în jur, ești fericită. Nu te-ai arunca să smulgi nimic din gura nimănui. Te poți apăra în plan patrimonial, dar vrei să o faci? Te rog să nu te supăra. Obiectele imobiliare m-au ajutat să le găsesc și să le aleg experții imobiliari. Am zburat, am văzut totul la fața locului, am fost mulțumit. Dar nu te-am deranjat până la vremea potrivită, așa cum i-a spus dragul meu prieten Constantin. Am făcut totul așa cum mi-a ordonat. Ți-am prezentat aceste acte doar atunci când ai decis cu adevărat să te desparți de Matvei, pentru a avea ceva de genul unui rezervor de oxigen pentru scafandru sau o rezervă solidă pentru zile negre. Anastasia, ai putea să comanzi și un audit contabil în compania tatălui. Pachetul de control de acțiuni îți aparține. Ești stăpână absolută acolo, iar tu apari în birouri extrem de rar. Soțul tău are doar 20%.
Toate aceste iubite tinere sunt, de asemenea, prădătoare, se comportă ca niște rechinii cu dinți ascuțiți, simțind prada. Tot timpul încearcă să obțină împreună cu iubitul în labele lor lacome după divorțuri. Nu ar fi rău să afli care este adevărata stare a lucrurilor în afacerea metalurgică, care este sub supravegherea soțului tău. Au mai discutat puțin despre faptul că divorțul Anastasiei și Matvei va fi cu siguranță însoțit de un proces judiciar. Era deja clar că soțul Anastasiei și iubita lui se vor lupta pentru fiecare bănuț și pentru fiecare palmă de pământ, dacă este vorba despre proprietăți. Așa cum spun francezii, în război, ca în război. Anastasia era pregătită pentru orice bătălie. Chiar și plângerea din interior s-a oprit. Ceva s-a înghețat pentru totdeauna în inimă, ca un cup de gheață care nu va mai fi topit. Dacă cineva i-ar fi spus lui Matvei că pentru ochii frumoși va zdruncina din interior și din exterior firma la care a dedicat mai bine de 20 de ani, ar fi scuipat acel om în față. Dar Veronica s-a dezlănțuit. Nu-l lăsa să se apropie de ea, nu-i spunea complimente dulci, dacă el îi raporta că un anumit proces s-a împotmolit. Niciodată înainte el nu s-a simțit obligat să se justifice în fața unei femei. Dar Veronica era obsesia lui. Fără ea, respira altfel. Nu trăia, ci doar aștepta următoarea întâlnire. Se chinuia să se culce cu Anastasia în pat, temându-se mereu să nu-i spună alt nume, dar să plece de acasă era încă prea devreme. Trebuia să-și îmbuneze soția, trebuia să organizeze o nuntă de argint, trebuia să fie un soț cu minte. În acea zi, când a început să-și facă afacerile la muncă, a stabilit un termen, cât va putea să rămână lângă soția pe care nu o iubea și să viseze la iubita lui. Veronica i-a spus Anastasiei, baba tânără. El a fost de acord. A râs împreună cu amanta de soția lui. La muncă, Matvei doar asta făcea, se distra pe seama subordonaților. A introdus un sistem de penalizări extrem de sever pentru cea mai mică greșeală. Munca metalurgiștilor nu era ușoară, iar acum, pentru a nu-și pierde bonusul, superiorii mai puțin importanți își băteau joc de personalul mai mic. Recent, Matvei, în timp ce inspecta atelierele de turnare, a fost martor la o scenă caracteristică. Unul dintre fierarii a făcut ceva puțin greșit. O nimica toată. De fapt, a întârziat începutul topirii cu câteva minute. Dar pedeapsa de la maestru a fost mult prea severă. Muncitorul a aruncat casca pe pământ, s-a întors și a șoptit printre dinți. Să vă duceți toți! Ați transformat fabrica într-un azil. Ce? Acum fiecare șoarece e agronom. Cineva munci, dragi șef. Oamenii plecau din companie cu zecile. Departamentul de resurse umane se chinuia să păstreze nucleul firmei, pe care se baza tot restul. În oraș au început să circule zvonuri că la întreprindere totul se duce de râpă. Și asta pe lângă faptul că Matvei a început, sub pretexte plaumbile, să scoată bani din conturile afacerii socrului său. Nu mai știa ce face. Nu se putea opri. Obiectivul său era să reducă la minimum valoarea acțiunilor combinatului metalurgic, pentru a le putea răscumpăra pe nimic de la Anastasia, pachetul de control. Sau măcar încă 31% din acțiuni, pe lângă cele 20% pe care le avea deja. Matvei înțelegea clar că, după divorțul preconizat, partea lui din bunurile comune nu va fi atât de mare. Și nu era chiar un nemernic, încât să nu împartă cu feii pe care îi iubea sincer, să nu le asigure un viitor sigur. Ceea ce va rămâne pentru ambițiile avide ale Veronicăi va fi aproape nimic, praf. Dar a deține combinatul, a decide soarta și profitul obținut din acesta, asta era cu totul altceva. Va putea să repare rapid daunele cauzate producției și va fi din nou la cârma unui gigant industrial. Anastasia, în acel moment, era încă foarte departe de realitățile metalurgiei, muncind la un nou proiect. Stătea ore întregi la computer împreună cu Leocheiadia, încercând să aranjeze florile și verdeața lângă instalațiile de piatră ale prietenei sale. Nu-i trecea prin cap să se intereseze de afacerile firmei tatălui ei. Era suficient că Matvei aproape că trăia la muncă. Era o femeie delicată. Mai bine să se gândească la aranjarea florilor și arbuștilor. Apoi a urmat o plăcută pregătire pentru jubileul de argint, agitație, plimbări prin magazine și saloane de frumusețe. Se gândea oare atunci că se îndreaptă cu pași mari spre finalul căsniciei lor fericite? Nu, desigur. După vizita la avocat, Anastasia a fost din nou în confuzie. Lega moartea tatălui și comportamentul soțului, care l-a împins pe omul pe care îl iubea atât de mult spre o moarte neașteptată.
Se certa pe sine că, cu impulsurile ei creative, nu știe să fie observatoare, nu observă evidentul. Nici măcar nu a realizat imediat că desena pe foi diferite soiuri de orhidee, iar apoi tăia aceste desene cu foarfecele de unghi în bucăți. În mintea ei se învârtea mereu un singur gând. Nu voi mai folosi niciodată acest tip de flori în proiectele mele de design. O plantă rafinată, dar capabilă să rănească sufletul cu veninul ei ascuns. O astfel de orhidee a venit și mi-a luat soțul. Minciuni toate acestea, că frumusețea salvează lumea. O salvează căldura și sufletul. Nimeni nu mă va clinti în această privință. Seara zilei catastrofale a căsniciei lui Matvei și Anastasia, amândoi au realizat că nu pot sta sub același acoperiș. Matvei a strâns o valiză mică și a dispărut în liniște. Anastasia se plimba prin imensa casă, gândindu-se că nu va putea trăi aici după divorț. Era prea dureros să se uite în jur. O singură colecție de fotografii de familie în rame frumoase ce valorează. Os pe fotografie, ca din întâmplare, tot timpul se năpusteau. Dar nu avea dorința de a le distruge și rupe. Aceasta era o parte din viața ei. A nega asta ar fi fost o prostie. Femeia a decis să nu le spună încă fiilor despre schimbările viitoare. Le va spune despre posibila ședință judecătorească mai târziu. Va avea timp. Se temea de reacția bruscă de judecată din partea copiilor, care îl vor judeca pe tată, iar pe ea, poate, ca pe o femeie nepricepută, care nu a reușit să-și păstreze bărbatul iubit. Răsfoia paginile trecutului din nou. În ce constă greșeala ei? O întâmplare fatală? Sau totul a fost deja predestinat? Anastasia s-a gândit din nou cu căldură la tatăl ei. Ce supărat ar fi fost acum, aflând despre inevitabilitatea despărțirii ei de soț. Se părea că îl respecta pe Matvei. Sau doar făcea pe plac, pentru a-i face plăcere. Anastasia s-a trezit. Victor Grigorievici i-a sugerat să facă un audit extern al afacerilor firmei tatălui, iar ea nu a făcut nimic în această direcție. Și nu avea cunoștințe necesare în acest domeniu. Va trebui din nou să apeleze la omniprezenta Leo Cheiadia și să-i povestească despre schimbările din viața ei personală. Prietena ei, deja cu siguranță, arde de nerăbdare să afle dacă Anastasia a reușit să descopere ceva în legătură cu conversația ciudată a lui Matvei la banchet. A sunat-o pe Leo Cheiadia. După o oră, deja beau vin în foișorul din grădină, discutând despre trădarea amantei tinere și goale, precum și despre lăcomia și obraznicea lor. Rezultatele auditului de la combinatul metalurgic Anastasia Constantinovna a ordonat să nu fie făcute publice până la o vreme. Ea știa deja că Matvei a avut probleme. Da, Leo Cheiadia, ca de obicei, s-a descurcat. Prietenul ei de inimă, care a ajutat la organizarea auditului total, lucra în organele competente. A ajutat să nu se dea curs cazului până la procesul care fusese deja stabilit în legătură cu divorțul. Asta era în limitele posibilităților și competențelor sale. Anastasia era calmă, ca un șarpe. Se pregătise bine pentru întâlnirea cu soțul și noua iubire a întregii sale vieți. Nu l-ar fi deranjat pe avocatul Victor Grigorievici. El s-a ocupat cu meticulozitate de toate documentele rămase de la prieten. În timpul acestei lucrări a zâmbit de mai multe ori. Oh, și cât de viclean era el, neuitatul Costic. De 100 de ori a reîntocmit documente. Se pare că a reușit, probabil, în timpul tuturor acestor peripeții cu documentele să-i strecoare și un contract de căsătorie ginere. Și semnătura Anastasiei era pe el. Trebuie să o sune imediat. Să afle dacă știe că, în cazul în care infidelitatea soțului este dovedită, el își pierde toate drepturile asupra bunurilor comune. Avocatul s-a gândit din nou. Nu putea Matvei Tocria să fi fost atât de necugetat, știind că va rămâne sărăcit? Sau putea? Cu Draga Raia în colibă. Numai că Draga nu va accepta probabil coliba. Pe Victor Grigorievici îl îngrijora că contractul de căsătorie sau punctul referitor la infidelitate ar putea fi declarat nul de către judecător. Bărbatul totuși va prinde partea sa, care se presupune că era legală, din bunurile care aparțineau lui și Anastasiei. În conversația telefonică, Anastasia a confirmat cu încredere că știe despre existența contractului de căsătorie. Când tatăl său l-a pregătit cu avocații, era atât de absorbită de o comandă interesantă pe litoral, încât a semnat documentul în trecere, fără să-l citească, având încredere totală în tatăl și soțul ei, care erau prezenți. Victor Grigorievici a fost puțin surprins.
Așadar, Matvei știa și el despre contractul de căsătorie. Familia lor cu Anastasia era totuși ciudată. Documentele sunt semnate fără a fi citite. Se încred în ceilalți până la o vreme, iar apoi totul este pus pe altarul unei noi pasiuni. Minunate sunt căile tale, dragoste. Știi să privezi oamenii de rațiune, fără eforturi deosebite. Veronica a suportat prezența lui Matvei în apartament cu stoicism. Și avea pentru asta mai multe motive. În primul rând, până la procesul de divorț mai erau doar câteva săptămâni. În al doilea rând, testul de sarcină a arătat un rezultat pozitiv. O puteai considera cât vrei o golă, o vedetă cu minte, o carieră, dar nu-i lipsea nimic. În opinia societății avansate, era un pic un organism primitiv. Dar un lucru nu-i se putea lua. Un instinct matern puternic și onest, apărut din neant. Era deja plină de vise că ea și Matvei se vor căsători. Vor trăi în prosperitate, iar restul va suporta. A învățat deja să joace iubirea. Nu au fost eșecuri. Înainte de culcare, adormind dulce pe umărul aproape soțului ei, a inventat cum îi va da vestea șocantă. Se va apropia, se va îndulci, va întreba. Pisicuță, cum crezi? Cu ce seamănă eu cu Brunduca? El se va implica în joc, va începe să formuleze ipoteze, știind că de la fanteziile ei se poate aștepta orice. Ea îi va da tonuri sărace. Nu ai ghicit. Eu sunt o burușcă din acest motiv, că și eu am acum 2 dungi. Pe testul de sarcină. Dragul meu, vom avea un copil. A închis ochii, imaginându-și cum Matvei o va purta în brațe, o va umple de cadouri scumpe, îi va cumpăra o garderobă specială pentru mămici aflate în situație interesantă. O va asigura cu zestre pentru viitorul copil doar din cele mai elitiste magazine. Trebuie să discute cu el despre faptul că ar trebui să-i plătească soției sale jumătate din valoarea casei lor. O familie completă ar trebui să se mute în aceste palate minunate. Nu este bine ca bebelușul să crească în strâmtorare. Matvei, care nu bănuia nimic, dimpotrivă, se ruga cerului ca Veronica să nu rămână însărcinată. I-ar costa deja destul de mult fără toate aceste surprize. Are deja 2 fii, ceea ce este suficient pentru a-i satisface sentimentele paternale. Le este atât de bine împreună cu Veronica. Mai bine să o răsfețe și să o îngrijească în continuare. Bărbatul nu avea nicio îndoială că procesul de divorț se va încheia cu triumful său complet. Știa că Anastasia era o persoană decentă și sufletească. Va împărți cu generozitate toate bunurile cu el, chiar dacă el o trădase practic. Trebuie să înțeleagă că dragostea nu întreabă când să vină. După ce vor finaliza împărțirea bunurilor, el va lua liniștit și combinatul metalurgic. Trebuie doar să-i spună Veronicăi să se comporte decent în proces, fără toate acele trucuri ale ei de maximă tinerețe. Oamenii maturi se vor descurca fără nasul ei. Ședința de judecată a fost deschisă. Înainte de proces, Anastasia le-a spus totul fiilor și acum stătea pe banca alături de avocatul ei, privindu-i cu mândrie pe toți cei prezenți. În spatele ei, Leocheiadia o susținea din când în când, șoptindu-i impresiile sale. Alături de prietenă, tăcea prietenul ei de serviciu. Aștepta momentul când va putea da ordinul subordonaților săi. Judecând după fața mulțumită a lui Matvei, care o îmbrățișa pe Veronica, acesta nu se aștepta la nicio surpriză din divorțul cu soția. Era decis, chiar zâmbea din când în când. Orice astfel de ședință este o chestiune plictisitoare. Chiar dacă judecătorul studiază toate materialele dinainte, întrebările tot apar inevitabil. Iată și acum. Mai întâi a fost anunțată ordinea de zi a instanței, apoi au fost prezentați tuturor cei implicați. Matvei s-a gândit chiar că nu înțelege deloc de ce tot acest circ cu o oarecare pompă. Și-ar fi continuat să rămână în ignoranță și uimire, dar atunci a luat cuvântul Victor Grigorievici. El a informat instanța că, în timpul pregătirii documentelor, au apărut o serie de circumstanțe suplimentare. A pus copiile documentelor în fața președintelui procesului. A cerut permisiunea de a explica anumite momente. A citit judecătorului, publicului, tuturor persoanelor curioase totul, contractul de căsătorie, testamentul cu condiții și clauze speciale. La sfârșitul discursului său, a adăugat că în legătură cu Matvei există încă întrebări din partea organelor competente după auditul contabil secret. La aceste cuvinte, judecătorul, înțelegând, a dat din cap. Sub Matvei, pământul s-a cutremurat. Veronica,
După tot ce a auzit, s-a prins de mâna lui, șoptindu-i cu fervoare. Nu am înțeles. Nu vom primi nimic? Vom rămâne fără nimic? Sunt însărcinată. Matvei. Mă auzi? Vom avea un copil. Dar iubitul ei se uita la ea cu ochi neînțelegători, ca de sticlă. În timp ce instanța s-a retras pentru deliberări în legătură cu divorțul, prietenul lui Leocheiadia, care stătea departe, i-a arătat o jucărie ironică, un breloc făcut în formă de cătușe mici. Matvei a înțeles aluzia din prima privire. Acum nu mai avea nicio îndoială că auditul a descoperit toate afacerile lui murdare. A început să-i fie indiferent că, după despărțirea de Anastasia, va rămâne fără nimic, iar soția lui va deveni de 100 de ori mai bogată. Va merge cu siguranță la închisoare pentru o perioadă lungă. Bine că acum nu-l vor aresta chiar în sala de judecată. Anastasia a câștigat, iar el a suferit un eșec total. Veronica, care stătea lângă el, tot murmura, îl acuza de toate păcatele, iar el a presupus. Poate că această tânără fată nu l-a iubit niciodată. Iubea banii lui, asta da. Se bucura de cadou, este un fapt. Cel mai probabil, l-a flaterat, atinându-și scopul. Matvei s-a agitat. Veronica a spus ceva despre sarcină, sau a auzit greșit. Numai asta îi lipsea acum. Să rămână cu femeile. Să nu aibă bani nici măcar pentru scutece. Și va aștepta oare ea câțiva ani? S-a uitat la prințesa inimii sale, care admira manichiura făcută special pentru judecată. O uimitoare lipsă de griji și obișnuința că el se va ocupa de tot. A uitat oare tot ce a auzit acum? Crede că judecătorul va anunța acum decizia sa, totul se va așeza la loc, ea va ieși din sală ca o femeie bogată. Matvei aproape că nu a ascultat ce citește judecătorul zalușilor, lui și Anastasia, în primul rând. A înțeles doar că, după divorț și împărțirea bunurilor, el rămâne într-adevăr practic fără nimic. Veronica era într-un șoc mut. Chiar și cu infatilitatea ei de fată, a înțeles că aceasta nu era o decizie a instanței. Aceasta era o condamnare a tuturor speranțelor ei. În mintea Veronicăi acum se zbătea un singur gând. Indiferent cum se va desfășura acum totul, nu mă voi despărți de copil. Chiar dacă Matvei va avea probleme mari. Totul voi putea și voi face eu pentru viitorul bebeluș. Nu și-a exprimat cu voce tare intențiile. Da, probabil, nimeni, văzându-i fața drăguță și silueta bine proporționată, nu s-ar fi gândit că ea e atât de în serios tema maternității. Uneori, ceea ce pare gol, este doar gol. Anastasia a ieșit din sala de judecată mulțumită. Știa deja că Matvei va fi reținut mâine sub acuzația de fraudă în formă agravată. Oare îi părea rău de el și de Veronica? E ciudat, dar da. Anastasia nu era o persoană răzbunătoare. Voia doar dreptate. Chiar și inima ei nu mai dorea să sufere atât de mult. Voia să se întoarcă la schițele ei de designer, să se scufunde în flori, să se piardă, dar nu mai voia răzbunare. Chiar i s-a părut pentru o secundă că statuia lui Temis din colț a scos brusc bandajul de pe ochi și a făcut cu ochiul, aprobându-i gândurile. Și și-a amintit de fraza preferată a lui Victor Grigorievici, legea este aspră, dar este lege. Anastasia și Leocheiadia stăteau în grădină, sorbind vin roșu, discutând. Pe peluză, sub supravegherea unei bone, se jucau 3 nepoți. Leocheiadia, după obiceiul ei, murmura. Anastasia, înțeleg, desigur, că vila ta de la mare este uriașă și că ți este plictisitor singură în ea. Aprobat că iei pe nepoți aici pentru toată vara. Dar de ce mai aduci și fiica Veronicăi la tine în vizită? Asta deja miroase absurd. Anastasia și-a ridicat privirea spre prietenă, s-a strâmtorat și a ajustat ochelarii de soare pe cap și abia apoi a explicat. Această fetiță s-a dovedit a fi o mamă și o soție uimitoare pentru Matvei. Se duce la el la întâlnire în închisoare, îi trimite pachete, îi duce colete. Nu m-am gândit că toate acestea mă vor surprinde atât de mult. Nu-mi va lua nimic. Feii și familiile lor trăiesc în bunăstare. Ce altceva să doresc? M-am lăsat de această viață. Totul s-a așezat așa cum s-a așezat. Doar că îmi pare rău că Matvei a decis să-și arate caracterul, că a îndrăznit să se răzvrătească, să-i răspundă șefului din închisoare, a ratat ocazia de a ieși condiționat mai devreme. Uneori mi se pare că nu l-am cunoscut bine pe soțul meu. Eu tot timpul pluteam pe nori creativi.
iar el călca pe pământul păcătos. Veronica a reușit să vadă și să recunoască în el altceva, nu doar o rață pe care i-a născut. La facultate, la cursurile de zi, învață, va obține curând diploma. Și îl va aștepta pe Matvei, sunt sigur de asta. Leocheiadia a zâmbit cu veselie, punând punct acestei discuții. Ce să zic, prietena mea, instanța a înțeles totul. Bine, nu te voi mai provoca și nu te voi întreba ce fel de bărbat a făcut ieri cercuri în jurul gardului. Mi se pare că acesta este noul tău iubit. Aprobat în proporție de 100%. Un bărbat foarte impunător. Și, după cum mi s-a părut, din ținuta lui, este și el din ai noștri, din cei creativi. Anastasia a aruncat imediat o sâmbure de piersică prietenei curioase. Viața mea aici a început să capete un nou sens. Nu vreau să sperii asta, așa că nu-ți spun încă. Promit, vei fi prima care îmi va dori succes cu noul bărbat. Să se așeze din nou fericirea lângă mine.